Salutare, prieteni! Suntem în data de 17 martie. Fac tăierile aici la prunii ăștia tineri, care sunt în anul 4. Sunt la soiul Stanley. Și am vrut să fac o mică intervenție și să vă arăt și vouă ceva. Avem ramura de un an. O ramură lungă de un an, aproximativ 1 metru, care la bază acum are muguri vegetativi, iar în vârf avem muguri floriferi, în jur de 10 muguri, să zicem așa, aproximativ. Mulți dintre voi, sau cine dă sfaturi în tăieri, nu recomandă scurtarea acestei ramuri pentru a face rod pe vârf. O parte au dreptate, o parte nu au dreptate. Din ce cauză? Sunt aproximativ 10 muguri de rod. Știm că e soiul Stanley, știm că rodește bine. Să nu punem 2 prune la fiecare mugure, să punem o prună. Pomii sunt tineri, n-au încărcătură mare, o să facă prune cel puțin 40 de grame. 10 prune ori 40 de grame sunt 400 de grame. La așa o ramură foarte slabă și poziționată, vedeți și voi unde e poziționată, 400 de grame de prune, aici în vârful ramurei, o să-mi aducă ramura în poziția asta. Deci o să-mi o tragă și mai jos decât este. De acolo o să mai prelungească în continuare și aproape că îmi ajunge pe pământ sau poate chiar o să-mi ajungă pe pământ. Eu nu-mi doresc treaba asta, probabil nici voi, pentru că pe aici ori erbicidăm, ori săpăm, ori trece cu freza cu palpator și o să-mi lovească ramura, o să-mi dea jos prunele, o să-mi facă răni pe ramură, de acolo mai departe se îmbolnăvește și tot așa. Asta în cazul lovirilor mecanice. Pe de altă parte, fiind aproape de sol, solul ce-mi face? Îmi păstrează umiditate foarte mare, lumina nu mi-ajunge aici și avem presiune mare de infecție cu diferite boli. Poate fi monilioză, poate fi pătarea roșie și tot așa, înțelegeți voi. Pe de altă parte, și insectele stau foarte mult pe sol. Că sunt furnici care urcă afide, că sunt, habar n-am să vă zic acum, viespea prunelor. Știm că iernează sub pământ, la o adâncime de, nu știu, 50 cm. Și, bine, hai să zicem că în primăvară nu mai ajunge așa repede viespea pe ramură, dar în valul 2, iunie, iulie, august, depinde când apare, o să-mi ajungă, fiind ramura coborâtă. Eu nu-mi doresc treaba asta și pentru că nu-mi doresc treaba asta, o să scurtez ramura. Merg așa pe ea, văd că din partea asta încep muguri de rod, scot afară tot rodul, scot afară. Pentru că am scurtat ramura de un an. Știm că forțează creșterea puternică. Da, dar această ramură este la un unghi de 90 de grade deja de inserția pomului. Așa că ea nu o să crească mult și chiar dacă o să-mi crească, 2-3 lăstari, 100% nu o să depășească 50 cm, fiind la poziția asta. Iar pe toată lungimea la bază o să-mi facă țepușele astea. Deci, rod destul pentru anul viitor. Aceeași chestie, da, să bag foarfeca în buzunar. Aceeași chestie avem mai sus, vedem? De la 50 de cm deasupra acelei ramuri, care am dat-o exemplu. Aceeași chestie, da?
Avem o ramură de 1 an, rod pe vârf, dar fiindcă ea nu are un unghi de 90 de grade, are un unghi perfect acum, în jur de 60 de grade, da? Pleacă în sus și ea este și mai sus față de primul exemplu. Să presupunem la fel, 10 prune, 400 de grame. Această ramură o să-mi ajungă cel mult la un unghi de 90 de grade, la o înălțime de 1,5 m de pământ. Această ramură rămâne nescurtată, nu se scurtează. Așa că nu întotdeauna o regulă ca și asta, că ramurile de 1 an nu se scurtează, nu se aplică la toate ramurile. Asta am vrut să vă arăt. Regula asta se aplică la toți pomii, inclusiv la peri. Dacă avem o ramură de 1 an la peri care are rod în vârf și riscăm să ducem ramura prea aproape de sol sau unghiul ramurii să crească, să zic așa, să ajungă ramura peste 90 de grade, mai bine o scurtăm, cu toate că o să avem câteva creșteri mai mari. Dar nu vor fi creșteri mari, vă garantez, pentru că avem acest unghi bun deja. Am comentat eu într-un videoclip la domnul Lucian Suciu. Cu toate că el este un foarte bun tăietor și respect ceea ce face, a avut el un videoclip când făcea tăieri la peri și avea chiar exemplul ăsta. Și el nu a scurtat această ramură. I-am zis ce aș fi făcut eu. O înțeles, asta este, dar mi-a cerut, nu știu, ca o provocare, să-i arăt cum tai eu. Eu nu fac videoclipuri despre tăieri, pentru că tai singur. Am de tăiat 3 hectare de pomi în fiecare anual și nu am timp. Cu toate că aș putea, dacă, nu știu, m-aș apuca mai repede sau aș avea pe cineva cu mine să mă filmeze. În fine, eu nu-mi bat capul ca să dau explicații despre tăieri. Sunt oameni ca Lucian Suciu care explică foarte bine, doar că, na, aici am vrut să atrag puțin atenție. Numai bine și spor în toate. O să ne revedem în viitorul apropiat.